Și în acest an, ca în mulți alții, cel mai frumos domeniu schiabil din țară, Transalpina, a pierdut startul sărbătorilor de iarnă și ocazia de a fi printre preferințele de top ale turiștilor din România. Administrația Comunei Voineasa a dat însă asigurări în cadrul emisiunii Analiza Zilei de la Antena 3 Vâlcea că la sfârșitul acestei luni, pârtia își va putea primi vizitatorii. În sfârșit, primăria localității a reușit să plătească datoria pe care o avea la administratorul sechestrului. Gondolă și telesiuri. Am început să păstrăm pârtia de la telesiuri, iar gondola urmează să fie executate lucrările, reviziile normal. Magnetul inductant va fi ultima dată ispirizare, după ce se fac toate reviziile corespunzătoare, gresări și toate celelalte lucruri. Dacă totul merge corect, eu zic că până la sfârșitul lunii este funcțional. Lunii ianuarie? Lunii ianuarie. Primarul susține că nu a putut plăti mai devreme datoria pentru ridicarea sechestrului pe domeniul schiabil din cauza lipsei fondurilor. Consiliul Județean Vâlcea nu a intervenit în timp util pentru furnizarea sumei necesare pentru ca pârtia să se deschidă la momentul oportun. Dacă aveam bani, îi dădeam mai devreme. Ah, am înțeles. Dacă aveam bani, puteți să contactați și Consiliul Județean să vedeți că am cerut sumele de bani și nu am avut de unde să ne ajute. Când ați cerut, domnul primar, sumele de bani necesare achitării acestei datorii? Când? În noiembrie. La 1 noiembrie, da? Și dumneavoastră intenționați ca la 15 decembrie să dați drumul la pârtie. Păi cine vă credeți? Aveam timp. Aveam trăiți timpul în România, necesar. Domnul primar. Lucrul acesta durează. Doamna Magda, aveam timpul necesar să facem reviziile. Domnul primar, de ce nu ați cerut banii de la Consiliul Județean la 1 august? Acerem bani la Consiliul Județean de la 1 de ianuarie, doamnă, dar nu au de unde să ne dea bani. Și așa ne-au tăiat din bani. Primăria Voineasa a stopat dezvoltarea turismului din această zonă și implementarea unui proiect turistic de anvergură în urmă cu aproape 10 ani, în momentul în care a decis să dea în judecată administrația parteneră din Vaideni, pe motiv că nu deține terenuri în golul alpin. În cele din urmă însă, Comuna Vaideni a câștigat procesul, dar nu se poate implica foarte mult în dezvoltarea zonei din cauza faptului că multe terenuri de aici sunt obiectul unor litigii. Din păcate, terenurile pică din acea zonă electric. Din păcate, terenurile din acea zonă sunt pline de litigii. Și din cauza aceasta este foarte greu să se dezvolte zona. Este foarte greu să se dezvolte zona pentru că nimeni nu finanțează, acolo nu acordă finanțarea atât timp cât este litigiu. Și la noi au fost 7 ani de litigiu. Acolo...